Apa rece îți blochează digestia timp de 40 de minute. Mulți cred că temperatura nu contează, că e apă și atât. Când bei apă rece în timpul mesei, vasele gastrice se contractă și sucurile digestive scad, așa că mâncarea rămâne blocată în stomac cu până la 40 de minute în plus. Fermentează, bacteriile produc gaze, iar de acolo vine balonarea pe care o simți la o oră după masă. Apa caldă, în jur de 35-40 de grade, pe stomacul gol dimineața, face exact opusul, relaxează musculatura intestinală, pornește peristaltismul și ajută corpul să elimine ce-a rămas peste noapte, iar efectul îl simți în 10-15 minute. Apa rece nu e interzisă, are locul ei la cel puțin 30 de minute după masă, când poate susține metabolismul. Regula e simplă: cald dimineața și seara, rece între mese, niciodată în timpul mesei. Salvează! Data viitoare bei apa corect.